Bine ai venit! Astăzi vorbim despre speranță. Ea este întotdeauna disponibilă. Orice poate fi un miracol, o binecuvântare, o șansă dacă alegi să privești așa. Când privești viața prin prisma speranței, totul se poate schimba. Aceasta poate fi un concept provocator, o practică atunci când ești în mijlocul unei furtuni. Știu că e adevărat, am trăit câteva furtuni eu însă și poate și tu. Dar ceea ce arată ca o zonă întunecată sau regres poate fi de fapt un punct de întoarcere frumos. Când avem de-a face cu o situație dificilă, mereu avem să alegem între două reacții, speranța sau disperarea. Când alegi speranța și îți deschizi mintea și inima, firesc începi să-ți imaginezi alte variante. Când ai de-a face cu provocări, cum ar fi să ieși dintr-o relație nefavorabilă sau să începi un job nou. Adesea simți haosul și rezistența în acele momente. Ceea ce știu este că rezistența va încerca să te răpună. Deepak Chopra spunea, go for it. Now, speranța trăiește în acest moment, în fiecare moment. Nu mai pierde nicio secundă. Am început călătoria noastră să facem speranța reală și durabilă în viețile noastre. Primul lucru de știut este că speranța este o calitate care există în conștiință, ca dragostea sau bucuria. Când o situație apare fără speranță, nu vedem clar. Ea în sine, conștiința, este întotdeauna suportul vieții însă. Fiecare celulă din corp se hrănește și se întreține pe sine prin înțelepciunea care a evoluat în ADN-ul nostru. Conștiința ta este la fel de susținătoare a vieții. Dar dacă faci alegeri care te înfrâng sau care neagă realitatea, mintea poate pierde speranța. Calea să vindeci orice situație este să activezi speranța. Asta se petrece aici și acum, deoarece speranța este mereu o parte din conștiința noastră prezentă. Altfel, ea devine o iluzie, un vis al trecutului sau viitorului. Oprește-te și gândește-te la lucrurile la care speri că vor funcționa în relații sau legate de tine și vei realiza că există un spectru al speranței care transformă un obișnuit așa sper într-un speranța este piatra mea de temelie. Ca exemplu, ia în considerare raportarea la dragoste. Poate aștepți ca alesul să apară în mod magic, un iubit ideal să vină să îndrepte totul. Poate ești într-o relație unde dragostea este asigurată sau unde fiorii dragostei au fost prezenți doar la început. Poți simți insuficientă dragoste. Toate sunt forme ușoare ale lipsei de speranță. Pe de altă parte, o relație plină de speranță este aceea unde dragostea este activă și orientată către sine. În loc să aștepți să apară alesul în mod miraculos, tu devii alesul. În loc să cauți dragostea, trăiești și oferi dragostea pe care o dorești, așa cum o dorești, așa cum o spui și prin ceea ce faci. Fii atent la respirație, la inspir și la expir. Închide ochii, du-te în locul acela din interiorul tău și introduc cu blândețe mantra sanscrită de azi, Sam Prati Ham. Sam Prati Ham. Eu sunt întotdeauna conștiință prezentă. Parcurge această mantră pe parcursul acestei zile de mai multe ori. Chiar dacă te simți distras de gânduri sau de zgomote sau de senzații fizice, pur și simplu adu-ți atenția înapoi, repetând mental această mantră liniștit. Sam Prati Ham. În această liniște, amintește-ți gândul central al zilei. Puterea speranței este aici, în fiecare zi. Nu uita, de tine mulțumește, mulțumește, mulțumește.